A revenit din păcate cu vești proaste pentru toată lumea. De la 1 ianuarie, anul de grație 2019, benzina și motorina se vor scumpi cu 7 bani pe litru. Ceea ce înseamnă că se vor scumpi toate. Că de obicei așa se întâmplă în România. În momentul în care combustibilul crește, atunci cresc prețurile peste tot. Și stau și mă gândesc așa cât de cinic poți să fii tu ca politician și să dai tot felul de declarații de astea aiuritoare. Domnule, stai că vrem să plafonăm, de exemplu, prețul la produsele alimentare. Elău! De unde ai luat-o pasta? Atenție, o să avem niște creșteri uriașe și ceea ce prognozează toată lumea, se pare că se va întâmpla. O să intrăm într-o pe nesimțite, ușurel, ușurel, tiptil, tiptil, vorba Vioricăi Vasilica Dăncilă, într-o criză economică din care nu știu cum, cum vom ieși. Mare, mare atenție, gazele au preț uriaș. Energia electrică are preț uriaș. Se scumpește și combustibilul, care deja este foarte scump. Mare atenție, există accize, supraaccize. Și deja acum avem și mărire de combustibil la preț, evident, în contextul în care barilul de petrol, atenție, scade. Scade. Uite vești bune, da? Buget n-avem. Pensionarii nu iau pensia după întâi, mai văd ei pe nouă când s-au prorogat, s-au prorogat termenele până în septembrie 2019. S-au prorogat capul lor de pereți. Se scumpește combustibilul. Gazele de la 1 ianuarie din nou sară în aer. E simplu, domnul Botin. Țară, ce facem avem cu ea? Avem efecte în bunuri și servicii. Noi plătim factura. Adică ce e așa de greu de înțeles? Orice majoră de taxe, orice majoră de știu eu, de anumite taxe și impozite pe care le-au pus, le-au prorogat, le-au promovat prin acest pachet juridic. Asta a fost și temerea noastră în CES când am analizat. Domnule, termenul este foarte scurt. Adică în 12 ore necesită un aviz favorabil pe 4 domenii diferite de activitate. Nimeni din sala asta nu era specialist în toate cele 4 domenii și atunci era clar că aveam nevoie de o analiză și de o, dacă vreți, o așezare tehnică în contextul juridic respectiv. Dar au făcut-o, au trecut peste avizul nostru care a fost doar consultativ, chiar dacă a fost negativ, și au promovat aceste... Domnilor, eu mă uit cu îngrijorare, imediat vă las, cu îngrijorare, mâine anunță Viorica Vasilica Dăncilă ultima ședință de guvern de anul acesta. Și mă uit eu pe lista asta de proiecte de hotărâre și nu văd nimic care să contracareze urgia ce vine peste noi. Domnule, aș fi vrut să văd și eu un proiect de hotărâre, domnule, dacă crește, ba, așa, să nu știu ce, să facem, să dregem. Nimic, domnule, nimic. Să plimbă imobile dintr-o parte în alta. E o ședință de guvern, o face Viorica, nu știu de ce. Pe bune. Știți ce constat? Avem totuși o anumită toleranță, o limită extrem de ridicată. La noi cresc prețurile, la carburanți, la utilități, fapt care ne afectează viața de zi cu zi. Pentru că veniturile nu cresc proporțional, puterea de cumpărare chiar scade. Da. Dar ducem toate aceste vești proaste într-o manieră extrem de pasivă. În sensul că nu protestăm, nu se întâmplă absolut nimic. Avem exemplul recent al Franței, unde au ieșit zeci de mii de oameni, bine, s-a ajuns și la violențe regretabile, pentru că au majorat prețul la combustibil. La fel, nu e o regulă de piață, pentru că prețul pe baril scade. Deci e vorba de fiscalitate. Semnul clar că suntem, așa cum ați spus, la începutul unei crize, este că ne cresc prețurile, ne cresc taxele, de fapt, că crește partea de taxe dintr-un preț și încearcă să contracareze aceste creșteri prin niște creșteri salariale nesustenabile. Păi, până la urmă, dacă modelul nostru este Venezuela, suntem pe drumul cel bun. Este anormal să scadă puterea de cumpărare, să contracarezi creșterea taxelor cu creșteri salariale, care afectează și sectorul privat. Este absolut problema de fond nu sunt creșterile salariale, pentru că dacă analizăm sistemul public, pentru că acolo sunt discuții, o să observați că a fost făcută într-o altă logică. Au inventat sau au introdus canibalismul în sistemul public, pentru că au crescut în anumite zone, cu pregătire în zonele administrative, unde, dacă vreți, un deputat acum sau un senator cu sume forfetare cu tot ajungeva la 10.000 de euro lunar, începând cu 1 iulie 2017. E adevărat că la 3, 4, 5.000 de medici s-au crescut salariile, dar... Asistență medicală. Da, dar personal auxiliar și alții din sistemul medical nu. Au rămas plafonați. Nu, la asistență e o problemă, că sunt niște Ministerul de Interne nu a crescut absolut deloc. Abia anul acesta am înțeles că prin acest pachet juridic au modificat de salariul de bază cu 1-4, dar... Da, lăsați-mă să termin și o frază asta. Dar nu vreau. Dar, uite puțin, îmi pasă că n-a crescut acolo. Mie îmi
pasă de oamenii nevoiași acestei țări. Aici dar noi ne mai descurcăm, dacă suntem în putere, ne mai luăm un job, avem și noi cheltuieli, dar asta este. Dar sunt niște oameni nevoiași. Nu voie să-și iau un alt job, domnul Botin, dacă mă lăsați să-mi frază. Lasă că vă arăt eu cum lăsați-l pe ăla, nu mă comparați cu unul din ea. Știți cum e? Vă spun eu ce se întâmplă. Vine ianuarie, cu creșterea prețului la combustibil automat în două zile, cresc prețurile peste tot. Da. Și când vine factura pe ianuarie, februarie, la omul sărac, la gaze, la electricitate și la coșul zilnic, s-ar putea ca omul sărat să se uite, cum să vă spun eu, că ăla la poartă nouă, la portofel, să spună, maică, dar eu cu ce am greșit în viața asta, da? Și suntem tigrul Europei, noi, o, creștere economică, ia tată de aici. Știți ce se întâmplă, domnul Botin? Părerea mea că nu se va simți efectiv creșterea prețului la pompă, că vorbim de, într-adevăr, o majorare a accizei de la 1930 de lei la 1990 de lei. La 1000 de litri, cum ar fi. Asta înseamnă un 7 bani pe litru, dar se adaugă acciza care se pune și la TVA. Deci, culmea prostiei, noi plătim acciză inclusiv la taxă. Pentru că se pune odată la 1968 de lei, plus că se mai pune la 19%. Deci, probabil va ajunge undeva la 10 bani. Dar vă spun că nu vom simți acest lucru, pentru că prețul la pompă a scăzut foarte mult în ultima perioadă pe fondul scăderii barilului de petrol. Deci, acum undeva benzina, din cât am văzut, e undeva 4,84 de lei sau ceva de genul. Dar problema e următoarea. Și pe creșterea de 10 bani, 4, nu mi se pare 24? Puțin. Da, să știți că nu mi se pare mult comparativ cu alte țări din Uniunea Europeană, unde prețul litrului de benzină este la 1,30, 1,40. Iar la noi 1,05. Nu vă spărați pe mine. Nu. Păi și da, hai să vedem și salariul minim pe economie. Aveți dreptate. Dar ce vorbim cu gazele, cu 19%, cu electricitatea, cu 20%, despre asta cum vorbim? Când vine factura în februarie și mai vine și factura în martie, românul va scoate mult mai mult bani din buzunar. Pe bune! Și de pe cealaltă parte îi ascult pe ăștia. Suntem trigru, că nu poți o să zic tigru, vreau să vă Europei spun, să ce? Doar o propoziție vreau să mai spun. Ideea e că nu cresc prețurile doar datorită acestei creșteri, ci datorită faptului că de fiecare dată comercianții, când e o creștere de 10 bani la benzină și la motor, cresc prețurile. Dar când este scădere, că a fost scădere destul de mare, eu n-am văzut niciun preț care să scadă. Deci cred că e o problemă și la comercianți aici, sincer. Cauzele sunt multiple, nu neapărat la comerciant, că până la urmă e vorba de raportul... Au costuri mai mici când scadă prețul. E vorba de raportul cele și oferte pe piață, dar guvernul nu știe să intervine sau nu folosește acele pârghii economice pe care le are la îndemână. Că ați fost o pârghie economică... Păi, vă dau eu o pârghie... Nu, este chiar și limitarea prețului. Da? Da. Păi, să discutăm pe pârghia asta juridică, pe care niciodată n-a folosit-o pentru că sunt contribuabili, ca să spun așa, la politicieni, nu? Duceți-vă la contracte individuale de muncă, unde jumătate din ele se lucrează în evaziune fiscală. Contract pe 4 ore și lucrează 12 ore. Diferența e evaziune fiscală, da? Asta e inspecția muncii aici, păi, altă poveste. Păi, adică, nu, inspecția muncii acu' este. Este, dar nu, noi nu după ce este scris, nu după ce știm că la lucrează 6 ore și contract pe 4. E complicat, trebuie să demonstrați treaba asta. Eu vă duc unde vreți dumneavoastră. Unde vreți? De unde vreți să începem? Nu știu. Nu ziceți, nu vreau să începem. Ziceți un angajator și mergem acolo. Guvernul supra-generalizat. Guvernul României. Serios, uite, să dă de exemplu că cine nu ia bacalaureatul are o poziție în Guvernul României. Ca să fie bine, ca să nu fie rău. Păi nu, asta e concluzia de fond. Doamne, în România, dacă ești corect, înveți carte, o duci rău. Nu, dar eu am o problemă. Eu vreau să avertizez acum oamenii. Noi discutăm despre niște chestii. Știți că e pe 31 ianuarie, toată lumea va deschide o șampanie și wow, ce fericire, a mai trecut un an, yes! Atenție că vine jalea peste noi în 2019 și toți experții, toți analiștii economici, toți ăștia care se pricep la finanțe anunță că e jale și va fi jale. Iar culmea cinismului, oamenii politici, domnule, ăștia au treabă că se revocă Tudorel cu Augustin Lazăr, cu ăla să ceartă cu Iohannis, că Olguța n-are minister. Băi, de asta nu mai putem noi. Pe noi, noi putem de, sau nu mai putem de grija noastră. Da? Vine ăla, zice că că plafonează el prețul la alimente. Domnule, este făcut, ceva... Să știți, și în Franța s-a făcut treaba asta. Nu este ceva care să fie inventat de ministrul Daia. Nu, dar cum deci... face asta în economia de piață? Se pune un plafon maximal la un anumit produs. Nu poate trece de așa. Și toate vă trebuie la maxim.
Probabil, dar Dați idei. Asta este atributul pe care guvernul nostru de oameni. De asta plătim guvernul. Oamenii competenți, între ghilimele, ne duc unde ne-au dus. Noi toți discutăm toată ziua de legi justiție, discutăm de Tudorel, exact. Așa cum a spus că vreau să o revoce cu Toader, nu mai suport cu Toader și cu lecțiile lui domn profesor. Nu mai pot cu Toader. Dar vedeți, dumneavoastră, în umbra acestor, să spun așa, fumigene aruncate în spațiu public, lumea uită de ceea ce se întâmplă din punct de vedere economic. Din punct de vedere economic, care din păcate urmărește zi de zi. Prețul combustibilului este apanaj, să spun așa, unor plăți, din punctul meu de vedere, pe care guvernul trebuie să le facă. Fundul sacului s-a cam golit în România. Nu mai au de unde să plătească salarii, nu mai au de unde să plătească pensiile, acelea speciale la care noi toți făceam referire. Asta intră Vârcov, acum și mai mult spune că suntem plătiți de Sputnic. Păi, să vină să spună. Haideți să vorbim dacă doamna a spus de Sputnic. Eu n-am vrut să intervin în discuție. Știți cine este unul din cei care au fost la acest Sputnic, care este corespondent permanent? Este un anumit deputat Dumitru, care a fost la PRM, da? Care a fost și la Dan Diaconescu și acela era cel care făcea propagandă la acea publicație, să nu uităm. Din 2015, acest Dumitru, acest deputat, Dumitriu, da? Făcea propagandă la această revistă. Trebuie să fie sănătos, e pe bani mulți. Trebuie să vedem de unde se pleacă, de la ce oameni ne conduc. Dacă e pe bani mulți, ne băgăm și noi, ca să mai scăpăm de colapsul ăsta economic. Adică mama Rusia e mama Rusia, nu? Dar despre ce vorbim? Vorbim despre cinism, oameni buni. Deci, pe bune, avem, dacă vă uitați pe ședința de, pe programul ședinței de guvern, ce hotărâri de guvern să iau mâine, să dă nu știu ce sediu, nu știu care direcții, tanda, manda, nimic important pentru oameni. Important, domnul Botin. Dar la ce mai plătesc? Decizia importantă au luat-o în 21 decembrie. Despre ce vorbim? Ce puteți accepta de la astfel de personaje? Personaje care, din păcate, sunt conduse de la Camera Deputaților, sunt conduse de către... Mă, dar chiar unde e Dragnea? Păi asta este, că nu el nu... Unde e Dragnea? La Brazilia. Ziceva de Dragnea? În Brazilia. Băi, mie îmi lipsește Dragnea. Cam asta era ora în care oamenii politici ieșeau de la Parlament să ne spună nimic. Hai să mergem la polițistul manelist, scandal cât în cape, undeva la Caransebeș, pe acolo, sau în Caraseverin. Un polițist, nu adjectiv, ci manelist, e într-un videoclip cu floarea cea vestită a interlopilor. Ce-mi place asta cu interlopii. Hai să vedem câteva secunde și vă arătăm și cine este polițistul. Coarnă s-a interesat. Băi, care e ăla? Stai că acum aflăm imediat. Ia, hai să vedem. Găsim pentru prietenii mei cea mai frumoasă melodie. Să-i dăm drumul! Care am făcut să înceapă veselia, să ne apucăm băieți iarăși de băut. Atent, astea-ți va mori. Să înceapă veselia pentru toți care mă știe. Cea mai frumoasă melodie din partea la interlopii de acolo. Și unul dintre ei este polițist. Și este polițist în funcție, să înțeleg. Iar oamenii aceia, Cosmin Bolosin, sunt toți din floarea interlopilor, da, nu? Aici, cunoscând destul de bine acest caz, pot să fac nenumărate precizări pe care opinia publică ar trebui să le știe. Este adevărat că polițistul din videoclip se numește Robert Alexandru, este la poliția rutieră din Caransebeș, da? Este polițist încă în funcție la poliția rutieră din Caransebeș. La municipiul Caransebeș. Și acest videoclip este filmat marțea trecută, deci acum cam 9 sau 10 zile înainte de Crăciun. Dacă ne uităm bine pe acest videoclip, vom observa că un personaj din stânga, care acum este ieșit din această poză, a ieșit foarte recent din pușcărie. Cel din dreapta, nu ultimul, penultimul, este cel care, dacă vă amintiți, acum 8 luni de zile îl înjura pe Facebook și l-a amenințat pe un client de-al meu, tot polițist, coleg cu polițistul care filmează videoclipul la Caransebeș, da? Este cel care îl înjura și l-a amenințat pe clientul meu și dumnealui are nenumărate dosare penale, are și o condamnare la judecătoria Arad și acum are, este pe rol trimis într-un dosar de lovire și alte violențe la judecătoria Caransebeș, unde eu apăr părțile vătămate de acest dosar și de aia vă și spun, fiindcă este o informație oficială. Acest om, da, cel din al doilea din dreapta, prin procurorul Parchet Bănuiești Judecătoria Caransebeș a redeschis urmăria penală referitor la acel polițist pe care l-a amenințat pe Facebook și îl făcea în toate felurile, da? După care onor instanța judecătoriei Caransebeș, printr-un judecător la judecătoria Caransebeș, a spus că redeschiderea dosarului penal nu este necesară. Deci, acest polițist Robert atenție, Alexandru... Nu știu, mie vine să râd astăzi, nu știu, dacă analizăm cu atenție acest top cadru din video
videoclip, trebuie să vă spun că observăm, nu e așa, bunăstarea în România. Deci în spate un bloc de la asistență socială, dar toți au antene satelit, da? Ca să fie vorba între noi. Și cum e, prietenii nu ți dă Dumnezeu, ți alegi tu. Nu, dar din acum, păcate... acum ia că ești polițist. Băi, hai că ai tu veleități de asta de actor, dar cu floarea interlopilor din zonă, adică nu e cam de porc, așa? Să fiu corect dumneavoastră, e o problemă din punct de vedere juridic. În acest moment, din câte știu eu, a fost declanșată o procedură de cercetare, cel puțin la nivel disciplinar, pentru că și în opinia mea există premisele încălcării unor prevederi din legea 360. Am înțeles că de la 1 ianuarie va fi mutat la cerere de la poliția rutieră la proximitate undeva în Oțelul Roșu, deci cei de la Cara Severin s-au mișcat și sigur că oricare polițist și oricare cetățean din această țară beneficiază de niște prezumții și trebuie efectuată o cercetare în zona respectivă. E clar că nu ne face cinste, e clar că aceste lucruri ne trag înapoi, degeaba muncesc toți polițiștii din Cara Severin din țara asta ca să săltăm în opinia publică imaginea poliției când îți apare un element de acest tip și toată munca ta de un an de zile la un moment dat se năruie pentru că există tendința asta de a generaliza excesiv. Uite, domnule, asta e poliția, înțelegeți? Dar lucrurile sunt răsturnate. Stimate domnule Coarnă, vreau să fac o precizare. Acest polițist, da, a avut nenumărate plângeri, sesizări împotriva dumneavoastră pentru anumite fapte, spun așa, contravenționale, să spun penale, da? Șefii de la Caransebeș care au fost, care sunt, nu știu cei care sunt, dar cei care au fost, l-au acoperit pe acesta. Au fost nenumărate plângeri îndreptate împotriva dumnealui. Fiindcă, din câte am înțeles, se vorbea de abuzuri crase făcute de acest polițist, de faptul că lua numerele de pe mașini, că oprea doar cu anumite persoane cu dedicație. Și au fost nenumărate plângeri care au fost soluționate, din păcate, cu un răspuns negativ, să spun așa, petiționarilor. Nu este normal ceea ce se întâmplă acolo. Nu aveți mai multe informații decât mine. No, domnul Coarnă, stați puțin. Ceea ce știm noi și nu este un secret este că oriunde în țara asta sau în lumea asta, ca să fiu mai general, există polițiști corupți. Polițiștii, unii dintre polițiști fraternizează cu interlopii, da? Pe diverse avantaje, de frică sau de ce vrem noi. Băi, am înțeles, fraternizez, știi cum e, dar până nu te dovedim că ai făcut ceva ilegal, ok, ai prezumția de nevinovăție, dar cât de berbec poți să fii să apari într-un videoclip de manele, da, de joasă speță. Să vorbești de mafie. De-aia, noi, mafia de la așa, ca la Cacichician, așa, și să spui tu fața acolo, ce spune, între floarea cea vestită din Caransebeș, adică și ăsta va fi o metropolă Caransebeș. Nu e problemă de educație. Are și el cinci interlopi acolo. Nu cred că e de și, dar ce e, Andrei? De educație este... Chiar pot să vă citesc dintr-o motivare pe care am văzut-o într-o sentință recent. Este vorba de sfidare. Nu putem să ne gândim că nu l-a dus mintea. Că efectiv a fost atât de idiot încât a apreciat că apărând într-un videoclip nu riscă nimic. Eu cred că și-a asumat. Dar cred că probabil contextul local, așa cum spunea colegul meu mai devreme, i-a creat așa un fel de senzație de... aureolă, că da, observa că absolut se întâmplă nimic. Deci el avea nenumărate plângeri în care absolut toate soluțiile erau acelea de a fi respinse petiționarilor. Absolut eu toate plângerile. Eu mă amintesc acum că dumneavoastră a spus foarte bine, m-a sunat la un moment dat când un polițist din Caransebeș era amenințat în mod frecvent, nu? Pe am internet, vorbit, da. Și am vorbit cu colegul... Ghițan de colegul lui de la poliția circulației din Caransebeș și a amenințat. Aici vine o întrebare și mi-o pune retorică. Oare acest polițist... Robert era cel care dădea informația acestui interlop? Fiindcă, haideți să spunem o întrebare, tot ce se întâmpla la serviciu când Ghițan pleca, acest polițist care a amenințat pe internet, când se ducea undeva, când soția acestuia, fiindcă a fost urmărită soția acestuia de unul din videoclip, s-a urcat cu mașina pe centru Caransebeșului când ducea copilul la grădiniță, Dumnezeule, unde s-a ajuns? S-a făcut plânge, vă dați seama. Și nu s-a întâmplat încă absolut nimic deci, acolo. Asta este de domeniul minții. Eu stau și mă gândesc acum că ăștia rașii, ăștia aici, pe stânga și pe dreapta, știi că e șpecher, așa? Acum se uită la televizor, că probabil a sunat cineva. Bă, vezi că bă, dau ăștia cu videoclipul. Bă, și sunt foarte mândri de ei, mă. I-ați făcut vedetă, domnul Botin, să știți că lor le convine că asta e o altă publicitate, domnule, bune. Era tot o publicitate. Tot publicitate este. Dar nu știu dacă ați văzut ce mașini au, adică ei stau în blocuri de genul acesta, ghetouri,
Nu-i ghetou, acolo s-au filmat, au vrut să arate că mafia stă și acolo. Ăsta este un cartier periferic, îi se spune cartierul Nord sau blocul Enato în Caransebeș. Este un cartier unde s-a ales așa pentru videoclip. Așa îi se spune, da. Mașinile sunt al lor și sunt senzaționale. Deci vecher, nu? Dar bine că n-a apărut în uniformă polițistul, că dacă apărea în uniformă, atunci era o altă infracțiune. Nu era exclus. Conform... Nu, da, eu am o problemă și l-aș ruga pe domnul Coarnă să mă lămurească. Dom'le, deci peste tot, în fiecare oraș, că e mic, că e mare, de asta, domnule, are interlopii lui, așa denumiții generic. Dar nu mai e România așa. Sunt niște oameni care trăiesc la limita legii. Nu doar România este așa. De acord. Nu trebuie să spunem că România ăștia... Nu, așa este asta, lumea asta, civilizată sau necivilizată. Există grupuri infracționale, există polițiști buni, polițiști răi, oameni buni, oameni dar răi. Dar e adevărat și... că multe astfel de grupuri infracționale au ca scop în sine atragerea pe prietenie, pe tot felul de chestii a unor logic, polițiști? E vorba de informații, sigur că da, Dumnezeule. De aceea avem acea structură, DGIPI, care ar fi trebuit să monitorizeze lucrurile astea, să intervină în momentul în care aveau informații că eu, Coarnă, știu la un moment dat, am derapat, am deraiat de la... Întrebarea mea, ce face doamna, cum e comisar șef, Monica Dăjboc de la minister, doamna acum Dăjboc. Dacă o sunăm și o întrebăm, ce ne zice? Că doamna ne zice că de Revelion trebuie să ne îmbrăcăm bine în ultima declarație. De unde se vă zică doamna Dăjboc? Ce ne zice doamna Dăjboc? Cei de la Cala Severin vor lua măsuri legale, fiindcă șefii poliției la Cala Severin, vă spun eu. Cosmin Bolosin, dacă nu e ăsta adjectiv polițist ăsta, interlopii lupește prăjit, cumpără pe altul, că maneaua e universală și e perenă, domnule, da? Am avut încadrat din sursă externă prostituată de profesie, nu? Cu profil standard. Se de știe? Ce? Păi se știe. Dar de ce? Pentru că era prietena băiatului unui mare șmecher de Ministerul de Interne. Da? A, de ce? Pe șmecherie? Păi pe ce credeți dumneavoastră? Adică serviciile de informații nu știau că fătuca aia, Alina și mai cum deci pe șmecherie m-am prins. A practicat prostituția, să fim oameni serioși. Că a practicat prostituția la nivel mare, adică fără niciun fel de dubiu. Și în continuare? Da, și-a dat demisia. Dar 10 ani, uite, Românul 10 ani a fost în poliție, da? Românul e precum Vâlcov. Mă întreabă cineva cât a plătit să le faci reclamă la clip. Este! Asta e problema. Ce face? Aici va cădea în derizoriu poliția, fiindcă vom trebui să mai avem încredere în haina poliției. Asta este problema. Nu, să aveți încredere, domnul avocat. Eu vreau să avem încredere, dar trebuie să se ia și măsuri legale când un polițist face ceva. Cu ce vreți după publicitate? Las că vă spun tot eu. În câteva minute, Daniel Tudorache are un proiect extrem de ambițios și curios în același timp, pentru că domnia sa vrea să mute Gara de Nord la periferia capitalei. Iar acest proiect nu este nou, pentru că în emisiunile pe care le-am făcut anul acesta cu centenarul, l-am aflat de la istorici, că această idee este mult mai veche și că multă lume, chiar și pe vremea regalității, ar fi vrut mutarea Gării de Nord la periferie. Cu noi este chiar primarul de la sectorul 1, Daniel Tudorache. Bun găsit, domnule primar! Bună ziua! Care sunt pașii de la idee până la realizarea acestui proiect? Deci, în primul rând, ca să punem în practică acest proiect, trebuie să fie cel puțin trei entități care să participe la realizarea acestui proiect. Deci, în primul rând, Ministerul Transporturilor, care este proprietarul liniilor sau căilor ferate, și Primăria Capitalei. Deci, pe mine, ca și primar de sector, mă interesează. De ce mă interesează, în primul rând? Pentru că, efectiv, sectorul nu este tăiat în două. Deci, o parte, sau, cum să spun, legătura dintre cele două părți ale sectorului se face prin cele două poduri. Podul de la Crângaș și podul de la Basarab. Cu siguranță că proprietarul terenului este Ministerul Transporturilor. Deci, dacă s-ar muta, gara s-ar descongestiona zona asta... E o zonă centrală a sectorului 1 care s-ar reda cetățenilor. Și automat o gară mai la marginea sectorului ar fi benefică pentru toată lumea. Bă, da, s-a făcut vreun studiu, eu am spus, mi-am adus aminte când m-am deja hotărât. Deja discuții cu Ministerul Transporturilor, deci actualul Ministru al Transporturilor știe această idee, e de acord cu această idee, cu acest demers. Sper ca și următorul ministru, că asta e problema, știți cum e. Noi primarii ne schimbăm din 4 în 4 ani sau dacă câștige alegerile rămâi în continuare, dar mincii se schimbă cam des.
Cam refer la ce de la precum traturi. Șosetele. Da, domnule primar, eu spuneam ceva mai devreme că ideea asta, eu am auzit-o de la istorici, se pare că și Ceaușescu ar fi vrut să mute gara de nord de acolo, dar și ideea de mutare a fost chiar undeva din perioada interbelică. Acum, ce să vă spun, asta presupune o cheltuială imensă, înțeleg? Dar nu e cheltuială imensă. Nu? De ce? Din potrivă, nu? Nu, nu e cheltuială imensă. Din potrivă, Ministerul Transporturilor e proprietar acelor terenuri. Terenuri care pot fi scoase la licitație. Deci pot, se pot câștiga bani, mă refer la Ministerul Transporturilor. E o zonă care s-ar putea dezvolta, mă refer din punct de vedere al locuințelor. Deci, eu zic că toată lumea are de câștigat. Bun, dar credeți că acest proiect va fi unul pe masa instituțiilor care concură la această idee, eu știu, cât de curând, sau e o proiecție pentru, nu știu, 10 ani, 15 ani? Eu zic că, eu știu, termenul să fie mai scurt. Am discutat acest lucru cu primarul general, dorește să participe la această comisie de, e o comisie de discuții vis-a-vis de mutarea gării de nord, dar vreau să se înțeleagă din capul locului. Gara, efectiv, clădirea va rămâne pe loc, va fi transformată în muzeu, deci nu se va dărâma sub nicio formă clădirea gării, doar că se va construi altă clădire a gării, cum se va numi ea, ultramodernă, cum poate vedem în țările pe care noi înțeleg, dorim să le... Da, înțeleg, domnule primar, asta era întrebarea următoare, ce se întâmplă cu clădirea, nu, este una va istorică. Va rămâne un muzeu. Deci va rămâne o clădire emblematică a sectorului 1 și a Bucureștiului, care va fi transformată în muzeu. Bine, mulțumesc, domnule Tudorache, bine, să aveți o zi bună. Domnilor, e viabil asta, să mutăm gara? Adică, noi vedem, sunt destule capitale europene care au încă gara în mijlocul lor, pentru că, oricum, orașul se dezvoltă pe orizontală și, na, uite, așa se întâmplă. Ceaușescu vrea să facă un bulevar mare, cumva, să unească, cumva, Calea Victoriei de gara de nord. Ceaușescu chiar îl face. Dacă mai trăia. Asta e diferența, da. Noi facem comitete acum, nu? Gândiți-vă că într-o capitală europeană pe care tuturor ne place foarte mult, și anume Viena, gara este chiar în unde începe Maria Hilfestrasse, unde începe principalul bulevard, unde se fac cumpărăturile. Nu mai în București, da, și eu vă spun Viena, fiindcă cunosc foarte bine acel oraș. Deci mie mi se pare o utopie ca să vin anul 2018 când ai alte lucrări de făcut și asta și să vii să spui că vrei să muți gara în altă parte. Din punctul meu de vedere, chiar dacă nu sunt bucurești... Dar are dreptate, astea... are dreptate totuși, pentru că ai putea duce undeva în afara, aproape, na? La periferia Bucureștiului să faci o clădire, o gară, că liniile tot pe acolo trec, știi? Adică, iar spațiul ăla este unul imens, ar fi de câștigat, nu știu. Ei vor să scoată liniile de acolo și probabil s-ar putea dezvolta un proiect imobiliar de foarte mari dimensiuni. Sau chiar să... Problema este știu, pe mâna cui va intra să... și terenul respectiv. E... deja avem bănuieli. Cum? Nu neapărat, pentru că eu nu cred că se va întâmpla acest proiect. De fiecare dată când sunt mai multe instituții implicate care trebuie să dea avize pe un anumit proiect, vă spun că nu se întâmplă acel proiect, pentru că sunt prea multe instituții implicate și dacă îmi permite să fac o glumă, e gluma aia cu Dumnezeu, că nu în timpul mandatului meu. Adică nu cred că se poate realiza. Sincer, eu copil și o știre, adică practic s-a creat o știre, domnul primar. Noi avem probleme cu peticirea străzilor și vorbim de proiecte de la nivel de macro, de eventuală reamplasare ale gării de nord. Păi întâi să reabiliteze șinele de tren, să asfalteze gropile, că ne rupem mașinile în București, să creeze niște scurtături, să faciliteze, să decongestioneze unde, traficul, după care vorbim de... Unde, unde să de mai nord? Decongestioneze? Pe unde... rapid, să zic acum. Pe unde să mai circulăm? Nu, dar eu cred că e mai simplu altceva. Să ia niște slănină acum, dar din zone de astea unde nu e pestați porcină, să ungă de jur împrejur gara de nord. Pe bune, o trag câinii până dimineață, o trag câinii până dimineață și avem liber la proiect. Dar proiectul în sine mi se pare unul interesant și ambițios în același timp, pentru că, într-adevăr, cine are noroc, poate pune mâna pe niște terenuri să trăiesc și facea... Și curina de tren cum rămâne spre aeroport pentru campionatul ăsta? Cum rămâne cu aia? Că ne spunea care? Fostul ministru a transportului că o fi o linie de tren. Dar ați auzit că au făcut proiect și trece prin patinoarul lui Țiriac?
Da, și cum rămâne până la urmă? Cu Țiriac o să avem la început de ianuarie, păi cu mistreții. Hai să luăm pauză, vreți? Trebuia să trec. Pauză și mergem peste la un celebru pod din Pitești. Pe unde te pitești când te duci la Pitești? Păi pe pod, făcut cu bani europeni. Ce au făcut ei cu banii aia? O să vedeți imediat. Domnilor, o să vorbim despre podul Râul Doamnei din Pitești. Ei bine, podul Râul Doamnei a fost reabilitat în anul 2014 cu bani europeni. La doar 4 ani de la inaugurare, podul este varză, dar nu este varză doar calea de rulare, este varză și la elementele de susținere. Adică podul scârție și scârție foarte tare, ceea ce este haios, domnilor, pentru că astfel de imagini le putem duce în fiecare oraș din România, da? Ceea ce este haios acolo este cum se împarte vina. Primarul din Pitești spune că e vina constructorului. Nu spuneți cum se împart banii. Constructorul spune că primarul din Pitești... Aia cu vina e simplă. Noi suntem de vină că i-am votat pe ei. Aia e simplă vina. Păi nu, păi stați, ăștia zic așa, da? Ce zic? Deci constructorul invocă proasta întreținere a podului de către autoritățile locale. Autoritățile locale invocă faptul că el, constructorul, a făcut prost ceea ce a făcut. Da? Deci, domnule, și în momentul când faci pe bani europeni, nu mai ai loc de parandărăt. Și atunci cine constructorul... Băi, așa e se spune. E o cutumă. Atunci constructorul a făcut cu materiale proaste, primăria a recepționat așa, dacă era prin parteneria public-privat, toată lumea se acopera cu toată lumea. Domnul Pătit, Franța are 38 de secretari de stat. Știți câți are România? Nu, 150. 200 are, vă spun eu. Și cu ranguri, nu cu rang. Și cu ce ne ajută chestia asta? Păi nu ne ajută pentru că jumătate se semne analfabeți, iar diferența chiar analfabeți. Birocrația, de asta vorbim. Îi ajută pe ei. De stat, da, de stat. Păi de stat. De stat la stat. Nu că stau. Pentru că stau. Bun, da. Și atunci cum vreți să avem noi? Domnul Botin, nu vă puteți da seama, am apărat în anumite dosare, da, în care se vorbea de fonduri europene, unde nu vă puteți da seama cum se pot, să spun așa, subtiliza acești bani europene. Sunt facturi umflate. Dar chiar o să facem și noi o emisiune. Știe cineva care sunt modalitățile prin care putem fura la fonduri europene? Că poate ea nu spune de la guvern și renunță la povestea aia cu parteneriatul public. Eu am învățat din dosare, deci din dosare înveți foarte mult. Apoi să mergem o emisiune să le arătăm. Bă, frățioare, deci guvernule, deci avem așa, se poate fura și din fonduri UE. Așa că, uite, vă dăm noi rețeta și voi luați fondurile UE, că ați uitat de ele. Faceți și nu uitați că fondurile UE se plătesc la timp. Gata, asta e. Avem. Ce? Avem știrile de unul TV imediat la ora 15 cu Nadia Turlin. Și concluzia. Mulțumesc invitațiilor, nu avem concluzie. Să facem totul pe fonduri europene. Mulțumesc invitațiilor, ne revedem mâine la 1 la Tocul 1 pe B1. Toate bune. Această emisiune va